Ok, sub H3 element avem elementul ordered list, după care trebuie să adăugăm list item, închidem. Poate ar fi mai bine întâi să copiez aici tagurile, să închidem ordered list tag și acum să copiem textul. After the ordered list, add another figure element. Ok, deci se pare că urmează să adăugăm din nou o poză cu descriere. Inside the figure element you just added, nest an image. Source attribute. Închidem tagul, aici este poza. To improve accessibility of the image you added, add an alt attribute. Ok, descrierea la imagine în cazul în care nu se încarcă. After the last image element, add a fig caption element with a text, cats hate other cats. Fig caption. The strong element is used, nici nu ne-am uitat la poză, ok, apare și textul aici, în cazul în care nu se încarcă imaginea avem descrierea. The strong element is used to indicate that some text is of strong importance. Ok, in the fig caption you just added indicate that hate, strong, ok, hate este îngroșat. It is time to add a new section. Add a third section element below the second section. Ok, aici e primul, al doilea, al treilea. Ok, practic aici am avut doar subtitlu, paragraf, poză. Dacă dăm click pe ea, ar trebui să fim trimiși la un alt site. După care aici am învățat în ordered list, să punem descriere sub poză și o descriere în cazul în care poza nu se încarcă. Acum a treia secțiune, să vedem. Inside the third section element, add an H2. Ok, punem un subtitlu. Cat form. Now you will add a web form to collect information from users. After the cat, add a form. Ok, să vedem. Deci am pus aici un subtitlu și acum punem form. Ok. Mai departe. The action attribute indicates where form data should be sent. Practic, noi introducem date unde vor fi salvate acestea și trebuie să facem o trimitere cu ajutorul atributului action. For example, form action submit URL tells the browser that the form data should be sent to the path. Ok. Add an action attribute with value. Practic aici
Submit Catphoto ar trebui să fie un script care preia informația, prelucrează și ar trebui să ne dea înapoi un rezultat. The input element allows you several ways to collect data from a web form, like image elements. Input elements are self-closing. Ok. Nested input element. Deci, practic, noi vrem acum să colectăm aici informații, unde trebuie să le salvăm, aici specificăm și acum, practic, input element aici este unde vom introduce noi datele de la tastatură sau end user-ul. Aici. Ok. Your code does not pass. Your input element should have an open, but not a closing. Da, am și uitat. De la mână până la gură. Deci, image și input nu au closing tags. There are many kinds of inputs you can create using the type attribute. You can easily create a password field, reset button, or a control to let users select a file from their computer. Okay. Create a text field to get text input. Okay. Type text. Putem deja să introducem date. In order for a form's data to be accessed by the location specified in action attribute, aici, okay, you must give the text field a name attribute and assign it a value to represent the data being submitted. For example, you could use the following syntax for an email address text. Type text, name, email. Add the name attribute with a value. Type text, name. Practic, atunci când vom introduce noi date la calculator și sau end user-ul va introduce date, ceea ce trimitem noi aici la script va avea o denumire, va avea un nume. Placeholder text is used to give people a hint about what kind of information to enter. Ok, placeholder. Punem aici placeholder. Practic, nou aici în această casetă nu ne apare nimic acum. Odată ce vom pune în placeholder acest text, îl vom vedea aici. Atunci avem un hint ce ar trebui să introducem. To prevent the user from submitting your form when required, information is missing, you need to add the required. Ok. Practic, nu putem merge mai departe fără să introducem datele care se cer, cum ar fi o parolă sau adresa de mail. Aici este doar exemplificat, dar ne putem gândi că ar fi util și logic să-l folosim când userul trebuie să introducă date fără de care se poate loga, de exemplu. Use the button element to create a clickable button. For example, button. Ok. Atunci punem aici button. Submit. Even though you edit your button below the text input, they appear next to each other on the page. Okay, that's because both input and button elements are inline elements which don't appear. Okay, practic, ordered list, unordered, de fapt, da, ordered list, unordered list, H2, H1, paragraful nu sunt inline elements, adică apar una sub alta. Aici form și button
sau input și button, pardon, sunt inline elements. Okay, the button you edit will submit the form by default. However, relying on default behavior may cause confusion. Add the type attribute with the value submit. Type submit to the button to make it clear that it is a submit button. Okay. You can use radio buttons for questions where you want only one answer out of multiple options. Ok, să vedem. Aici am apăsat submit. Dacă dăm click, please fill out de la required. Submit. It works. This will be submitted too. Okay. Before the text input, add a radio button with the option set as indoor. Okay. Input, type radio și este self-closing tag, da? Și să punem aici indoor. Deja și apare aici. Deci radio este, putem să facem click pe el, ok. Label elements are used to help associate the text for an input element with the input element itself. Okay, especially for assistive technologies. For example, label input makes it so clicking the word cat also selects the corresponding radio button. Okay. Nest your radio label. Label. La fel aici ca la poză cum am făcut, nu? Figure, caption și am avut și image și caption inside the figure. Ok. Și aici la form am pus practic form action unde să se trimită informația, type text și doar i-am dat un nume. Ok, button este în aceeași categorie și acum punem indoor. The ID attribute is used to identify specific HTML elements. Each ID attribute value must be unique from all other ID values for the entire page. Add an ID attribute with the value indoor to the radio button. When elements have multiple attributes, the order of the attributes doesn't matter. Ok. Deci trebuie să adăugăm un ID indoor. Create another radio button below the first one. Nest it inside the label. Outdoor. Ok. Label. Input. ID. Outdoor. Type. Radio. Outdoor. Label. Type radio. Notice that both radio buttons can be selected at the same time. Okay. To make it so, selecting one radio button
automatically deselects the other. Both buttons must have a name attribute. Okay.